Sau există anumite lucruri neidentificate în această grădină. Mali caută. Oare ce caută? Oare ce caută? Oare ce specie este acolo? Opa! Doamna de sus, doamna de jos. Nu se poate. Oare când se va lega prietenia între ele? Vedem doamna neagră care tocmai rupe gunoiul meu. Face primul pas. Cam supărat astăzi. Doamna de jos. Foarte bună gazdă. Primitoare. Vedem. Vedeți relațiile dintre vecine. Oare de la ce e așa de supărată? De la bârfele din ziua de azi? Un pas, jos. Doamna de jos se hotărăște să ajute. Vedem. Parcă și frigiderul poate fi un loc de întâlnire. Doamna de sus a încremenit. Este la ora de fitness. S-a stabilit contract. Se pare că iarăși e aceeași luptă pentru pământ. Nu mai ajunge pământul în ziua de astăzi. Doamna de jos a mâncat prea multe ierburi. Pare că are prea multă energie. Cum îți spune bănasul? Aha. Ia-i fericită și Lara aici. Să vezi cum dădea cu lăbile Lara să deschidă. Aha. Ce ambițioasă e la mami. Păzițează și un timp de lapă. E fără stavne. Dar așa are grijă la Lara de ea. Dar normal, că dacă ar mușca odată... Dar e dragă lui Lara de ea. Este o lună foarte călduroasă de vară și priviți cum se răcoresc anumite personalități ale acestei locuințe. Cele două pisicuțe. Hop, Marley, cu minte și la poză. Marley! Marley, nu ți rușine obrazului. Nu va fi rușine. Hai. No. Nu sărim. Lara? Marley, iubita mea, Marley. Hai, dă-mi un pussy. Hai. Marley, hai dă-mi un pussy. Aici, pussy. Hai sus să-mi dai pussy. Dar cine este aici? Dar cine este Marley aici? Iubita mea! Cine e aici? Nu,
Ia-mi, ia! Cine e doamna? Asta frumoasă.